Salutare, câteva informații suplimentare pentru primul videoclip, cel cu reparația CDI-ului. Înainte să mă apuc, am tras câteva dungi pe capacele CDI-urilor ca să știu exact poziția în care vin montate. Am studiat foarte atent grosimea capacului de plastic ca să știu cât să intru cu freza de la Dremel în capacul de plastic. Am studiat curbura capacului de plastic, curbura carcasei de plastic și am stabilit linia fiind imediat aici când se termină curbura. În felul acesta am reușit să evit placa cu integrate, să evit să o ating cu freza. În timp ce desfăceam cel de-al doilea CDI, am găsit lipituri nu reci, microfisuri în lipiturile pinilor, celor 6 pini unde intră mufele, exact cum probabil ați găsit și voi pe internet. Multă lume zice că doar în această zonă, deoarece aici există stres fizic pe mufe, doar în această zonă vor apărea. Din ce am studiat și din ce am găsit la celălalt PCB nu este adevărat. Timpul își spune cuvântul, vibrațiile, schimbul de temperatură, pe aici am înțeles că circulă curenți destul de mari, toate lucrurile acestea afectează lipiturile. Ca o concluzie generală, vă recomand să refaceți toate lipiturile. Pe cât posibil eu asta am să încerc să fac. Din păcate eu folosesc un pistol de lipit, ideal ar fi fost un Letcon semi-profesional sau profesional, deoarece facem lipituri pe un PCB. După ce ați terminat cu lipiturile și testatul, izolarea, cum v-am spus, o se face cu un silicon cu uscare pe bază de alcool, nu pe bază de acid acetilic sau care dracu e. Genie, dacă miroase a oțet, nu e din cel bun, atacă lipiturile, corodează metalul. După ce puneți siliconul, puneți capacul și folosiți o clemă ca să strângă totul la oaltă și să fie cât mai ok, mai prezentabil, mai bine izolat de intemperii, dar și fizic. De ce am păstrat capacul? Mai o chestie ce vreau să vă mai spun, dacă ați ajuns în această etapă, riscul să nu aduceți CD-ul la viață e destul de ridicat, motiv pentru care luați în calcul să cumpărați o piesă de schimb. Personal recomand ca odată ce un CDI a cedat, să încercați să duceți la viață acel CDI, dar să-l țineți pe post de rezervă sau obligatoriu să mai aveți un CDI la motocicletă. Gen, să aveți 3 CDI-uri din care să știți că toate 3 funcționează și unul să fie din cel nou. Se găsesc de la Vicma, Spania, la 50 de euro. Eu personal așa am să fac și așa vă recomand și vouă.